În acest video vorbim despre empatie. Empatia este, în general, ați auzit, bănuiesc de ea, sunt și alte canale care au vorbit, care au comunicat, nu este că sunt eu prima, dar doresc să vă spun și să vă povestesc din punctul meu de vedere ce înseamnă empatie. Nu este benefică, consider eu. Imaginați-vă că această empatie, dacă suntem într-o energie de iubire pură, atunci este benefic pentru noi. În cazul în care se întâmplă ca să trăim, că noi trăim în această lume unde atât de multă iubire pură cam greu, atunci această empatie ne face să absorbim energii, emoții pe care nu le cunoaștem, pe care poate nu le observăm, dar care nu ne aduc niciun fel de beneficiu. Din potrivă, se pot întâmpla multe lucruri pe care nu le înțelegem 100% și cauzează adevărate blocaje în viața unei persoane. Deci empatie, un fel de burete, dau un exemplu, unde se absorb, dar sunt energii care nu se văd. Pentru că empatia, dacă ar fi să o descriem, nu putem să o descriem. Este vorba despre un cuvânt pe care îl folosim și de obicei ni se spune că este un cuvânt bun. Atunci când suntem empatici, atunci putem să avem acces la informații care sunt din lumea de dincolo sau să ascultăm propriile emoții, să ascultăm propriile, anumite energii care de obicei nu le putem asculta în alt mod. Experiența pe care pot să vă spun că o am eu personal, dar nu numai eu, și alte persoane pe care le cunosc, în ce privește empatia, am observat că de asemenea sunt și foarte multe lucruri care sunt foarte adânc ascunse și la care de obicei nu avem acces și încercăm ca să ne dăm seama de ce viața noastră este blocată, care este motivul și așa mai departe. Și am descoperit că această empatie, adică în general sunt empatică, sunt o persoană care sunt bună, sunt o persoană care sunt de asemenea și sensibilă, dar totuși nu înseamnă neapărat că este bine lucrul acesta, un exces de sensibilitate și un exces de empatie. Deci este videoul unde ne ocupăm de această empatie și acele energii care sunt ascunse, acele energii care în mod normal nu se văd, dar care pe voi nu vă ajută în evoluția și în creșterea și în, până la urmă, fericirea voastră, atunci este bine ca să îndepărtăm până la urmă și să alungăm iluziile care sunt în această energie de empatie. Deci, empatia, alungarea iluziilor, alungarea și îndepărtarea iluziilor. Și avem aici 3 cărți. Prima, Shiva, eliberarea karmei, sfârșitul unui ciclu, datorile sunt plătite, alegeți destinul. Sunt aici anumite cuvinte cheie care pleacă de la Shiva, care au legătură cu destinul, care au legătură cu karma, acțiuni karmice, care au legătură cu alte energii care nu sunt favorabile pentru noi și mesajul lui Shiva este unul care ne eliberează de acele energii. Cel de-al doilea mesaj îl avem și pe Serafis Bey, schimbarea paradigmei. Activare pentru a crește, fă schimbările necesare. Este un mesaj care ne spune nouă tuturor că este momentul ca să creștem, este momentul ca să ne activăm, este momentul să facem noi anumite schimbări concrete. Următorul mesaj, misiune divină, acțiune luminată, alegeri care sunt luate din inimă. Deci vorbim despre adevărata iubire, iubirea pură. Deci se îndepărtează de la noi toți, din punct de vedere empatic, tot ceea ce reprezintă iluzia, tot ceea ce face parte din energia de iluzie și pleacă din această energie de karma, pe care noi le-am absorbit sau pe care noi am considerat că sunt ale noastre.
pe care noi am considerat că este normal să le avem, dar normal nu este. Și ne îndreptăm către aceste alegeri care sunt luate din inimă. Într-adevăr, vorbim despre schimbări care o să aibă loc în viața, până la urmă, noastră a tuturor, care să îndepărteze tot ceea ce nu este real, tot ceea ce nu este adevăr, tot ceea ce este iluzie. Nu are sens să mai ținem în interiorul nostru. Nu ne mai interesează. Deci 3 mesaje puternice. Ca să vă spun câteva cuvinte despre empatie. De exemplu, voi vă gândiți la o persoană anume, să spunem, vă gândiți și aveți anumite interese care pot să fie sentimentale sau de altă natură. Și cu acea persoană voi așteptați un răspuns, așteptați poate să ia o decizie și suntem de obicei, când vorbim în mod special despre relații, relațiile sunt destul de complexe, la nivel empatic, ceea ce vine către voi din partea acelei persoane sunt acțiuni care sunt karmice, care nu sunt benefice. De ce? Pentru că toate acele așteptări, de exemplu, mi-am dat seama că este foarte important și trebuie foarte multă considerare, mai ales la nivel empatic. De ce? Să spunem că voi aveți speranțele și dorințele în ce privește partenerul, partenera sau cineva anume. De obicei vorbim despre relații, empatie, relații, iubire. Ce se întâmplă? Se întâmplă în felul următor. Se întâmplă ca disponibilitatea voastră, mai ales față de persoanele pe care voi le iubiți, în general se întâmplă mereu așa, din partea persoanelor care iubesc pe altcineva, indiferent că este o mamă, o soră, un frate, o prietenă și așa mai departe, atunci există mai multă disponibilitate, adică se acceptă absolut totul din partea acelei persoane. Dacă vă gândiți, așa este. Deci, cuvinte frumoase, încredere pe care noi o acordăm. Și se întâmplă ca, în general, dacă noi avem anumite dorințe și punem iubirea ca fiind principalul, să spunem, subiect, adică noi avem dorințele noastre și facem din iubire ceea ce noi facem față de acea persoană, în schimb nu vine către noi iubire, dimpotrivă. Deci către noi nu vine iubirea, dimpotrivă. Nu spun că persoanele respective nu au sentimente, nu la asta mă refer. Mă refer că sunt multe, foarte multe energii care sunt ascunse în așa spusă empatie, care nu sunt benefice, pentru că de obicei apar întârzierile, problemele în relații, atunci eu aștept sau atunci sunt foarte tolerant cu acea persoană și se întâmplă că la un moment dat să am parte de o anumită discuție unde se iasă la suprafață niște adevăruri și în acele adevăruri să descoperim în realitate că, dar de ce am făcut lucrul acela? Adică nu am avut niciun fel de rezultat și eu totuși am avut răbdare. Nu am avut nicio confirmare, dar totuși am avut răbdare. De ce m-am comportat în acest mod? Și nu spun că este o descoperire care în general face plăcere, dar vorbim despre anumite acțiuni unde cu empatia, ceva ce am spus mai devreme că sunt anumite iluzii care în general sunt ascunse, unde considerăm că ceea ce poate noi facem, alte persoane care vin către noi și care de asemenea consideră că fac alegeri care sunt luate din inimă, nu face decât să creeze blocaje și greutăți. Deci aici este într-adevăr important pentru noi ca să schimbăm și avem și această misiune divină cu alegerile care sunt luate din inimă. Mai departe, primiți adevărul. Cu toții primim adevărul. Nu ne mai interesează să mai trăim în iluzie. Nu ne mai interesează nici la nivel empatic ca să absorbim emoții și sentimente care nu duc nicăieri. Nu ne mai interesează. Primim adevărul și avem așa: conexiune sacră, sincronicitate și conexiunea divină, înțelegerea lecțiilor. Deci este important pentru noi ca să înțelegem
această lecție, să înțelegem ce anume se întâmplă. Mai departe, compasiune și acțiunea iluminată. Alege compasiunea, mergi înainte cu grație. Ioana Dark, activism sacru. Nu-ți fie teamă și apără-ți convingerile. Următoarele 3 mesaje. Cu primiți adevărul, binecuvântăm cu toții adevărul, ne arată că adevărata compasiune nu înseamnă ceea ce noi am trăit și am considerat că ne este util din punct de vedere empatic, în niciun caz. Pentru că dacă noi nu suntem fericiți, atunci este o problemă. Dacă nu primim răspunsurile dorite, atunci avem o altă problemă. Și empatia, de obicei, știți cum e, se ascund sub anumite cuvinte, sub anumite fraze, dar lucrul și mai interesant, se ascund până la urmă în corpul nostru energetic anumite energii care în realitate nu sunt benefice pentru noi. Acest video are scopul acela de a purifica în profunzime și de a vă elibera, de a îndepărta tot ceea ce reprezintă iluzie și provine din empatie. Această conexiune sacră, înțelegerea lecțiilor cu compasiunea, ce înseamnă adevărata compasiune? Ce înseamnă să mergem înainte cu grație? Ce înseamnă ca să nu ne mai oprim asupra energiilor care, să spunem că ne-au înlănțuit sau care ne-au considerat să considerăm că sunt un adevăr acolo, pentru că adevăr nu există acolo, în ceea ce avem ca iluzie. Mergem înainte cu grație și cu compasiunea. Este o acțiune iluminată, adică nu prea ne mai interesează acel gen de energie. Nu ne este teamă, mergem înainte și ne apărăm propriile noastre convingeri. O avem pe Ioana Dark. Mergem și mai departe, completăm obiectivele noastre din energia iubirii pure. Deci, după cum bine observați, fiecare frază și intenție în parte pe care v-am prezentat-o pleacă de la empatie. Completăm obiectivele noastre cu energia iubirii pure. Primul mesaj, vortex al manifestării. Credința se manifestă, gândurile atrag și creează. Este un prim mesaj unde puterea noastră de manifestare, odată ce au loc aceste energii de purificare profundă, de îndepărtare, de activism, de curaj, de adevărata compasiune, aici gândurile atrag și creează. Puterea noastră de manifestare este îndreptată către altceva. Avem și uniunea sfântă cu Rama și Sita. Conexiunea sufletelor pereche, o oportunitate romantică, următorul mesaj, deci o uniune sfântă între noi și acele persoane. Mai departe avem și depășirea fricii, dar mesajul este următorul. Ne acceptăm puterea, nu mai lăsăm puterea noastră în acea iluzie. Ne acceptăm puterea și este o uniune sfântă cu puterea noastră, dar și cu puterea relației respective. Îl avem și pe Hathor cu activarea luminii, accelerare, strălucire, stai în lumina ta. Rămânem în lumina noastră și Ilarie cu apariție divină, fă-te observat, lasă lumea să-ți cunoască darurile. O să vă citesc mesajul lui Ilarie. Este un mesaj spre care noi cu toții o să ne îndreptăm și reușim să completăm obiectivele noastre din energia de iubire pură. Și avem așa. Este timpul să ieși din ascunzătoare și să fii văzut. Din punct de vedere energetic, ți-ai alocat niște timp pentru a te retrage și a te reîncărca, ceea ce a fost extrem de benefic pentru starea ta de bine mentală și emoțională. Dar acum este timpul să ieși la suprafață. Nu te instala confortabil și nu te lăsa pradă vechilor moduri de a fi, pentru că vechiul nu vrea să te ascundă, iar vechile temeri legate de percepție ori de critici te fac să simți că trebuie să renunți. Nu te-ai născut pentru a suferi în această viață, ci pentru a depăși provocările și a-ți îmbrățișa și împărtăși
abilitățile. Dacă te-ai abținut sau ai ascuns o parte din tine pentru a te potrivi cu restul sau a te conforma, ești încurajat să rupi acest tipar și să te lași văzut în toată gloria ta. Ești un învingător, un învățător și un vindecător puternic, cu abilitatea de a rupe ciclurile ereditare învechite și de a-i ajuta pe ceilalți să-și radieze cea mai strălucitoare lumină. Călătoria ta personală le arată celorlalți ce este posibil pentru ei, dar pentru a face acest lucru trebuie să fie împărtășită. Împărtășește-ți toate înzestrările. Deci puterea noastră de manifestare se îndreaptă către lumina noastră. Fiecare are propria sa lumină, fiecare are propriile sale calități. Și acum doresc să vă explic, să vă povestesc și o experiență pe care eu personal am avut-o și care, într-adevăr, m-a făcut să-mi dau seama că multe lucruri care sunt ascunse în realitate și care pleacă tocmai din această necesitate de a înțelege, adică noi am fost învățați greșit. Deci plecăm de la Regina de Cupe din Tarot. Regina de Cupe care este o energie empatică, iubitoare, înțelegătoare, dar Regina de Cupe de asemenea este foarte receptivă, primește și cu toți avem această receptivitate. Ideea este că ceea ce noi primim este într-adevăr iubire? Nu. Gândiți-vă, de exemplu, la o relație. Gândiți-vă la o relație și gândiți-vă că voi ați lăsat multe de la voi pentru acea persoană și ați considerat că ați făcut-o pentru iubire. Dar dacă intrăm mai mult în detaliu, ce aflăm noi? Că noi am renunțat, poate, la viața noastră, am renunțat la a fi noi așa cum suntem, autentici, am renunțat de asemenea la multe aspecte, considerând că este bine așa. Și atunci când noi am renunțat la puterea noastră. Deci empatia, ce se întâmplă? În mod așa confortabil, vreau să vă spun foarte confortabil și cu aprobarea noastră, am descoperit că într-adevăr, să spunem că sunt anumite energii care fac parte din această iluzie. Iluzia știm deja că nu există, dar până la urmă totuși au un impact important asupra vieții noastre. Ca să dau un exemplu concret, am spus că vă împărtășesc experiența mea. Se întâmplă ca, să spunem, nu știu, o relație de prietenie între mine și o persoană. Și eu accept totul acelei persoane, dacă să spunem că este o persoană care îmi spune, uite, mie nu-mi place să ieșim afară, nu-mi place să mă plimb pe afară, mie îmi place mai mult să stau în casă. Și atunci eu, ok, rămânem în casă, înțelegeți? Renunț, poate eu vreau să ies afară, nu, dar o fac pentru că mi se pare ok așa, rămânem în casă. Rămânem astăzi, rămânem mâine, rămânem poimâine și la un moment dat, automat că totuși dorința voastră, poate să spunem că avem o dorință, noi avem o dorință în general și dorința este aceea de a ieși, a ne duce într-un anume loc. Dar în schimb ne obișnuim cu acea primă energie, cu exigențele pe care le au celelalte persoane care vin către noi, cu exigențele pe care ei le au, noi îi ascultăm și facem exact în acel mod, dar renunțăm la puterea noastră. Și după o perioadă ne dăm seama, păi stai puțin că, totuși, adică de ce am făcut lucrul acela, adică ce s-a întâmplat între timp, unde sunt visele, unde sunt dorințele, că ar fi trebuit să facem multe lucruri, să ne aventurăm în lume, să ne ducem la filme, să facem atâtea lucruri. Și s-a întâmplat că, ascultând problemele, pentru că de obicei persoanele respective au în general probleme, și noi trebuie să îi înțelegem și să fim răbdători cu problemele lor. Empatie, iluzie care vine și pe care noi o percepem și care creează această problemă. Și nu este ok, adică nu este, n-ar trebui să facem lucrul acesta. După cum bine ați observat, noi trebuie să înțelegem care sunt acțiunile care pleacă dintr-o energie de karma, să aducem schimbările necesare și să plecăm cu alegeri care sunt luate din inimă.
Ori de câte ori noi renunțăm la noi, considerând că ajutăm cealaltă persoană și în realitate nu ajutăm nici pe cealaltă persoană, dar nici pe noi, atunci, practic, vorbim despre această iluzie, aceste blocaje. Și empatie, ceea ce noi primim la nivel receptiv, creează aceste blocaje. Gândiți-vă că, din punct de vedere al relațiilor de iubire, mai ales, sunt foarte multe lucruri aici care pot să iasă la suprafață și multe lucruri care s-au ascuns. Este importantă receptivitatea noastră, ceea ce noi primim din partea altor persoane. Și nu spun că acea persoană este negativă, eu spun doar că trăim într-o societate unde sunt destul de multe energii care lucrează, pe care nu le cunoaștem și care ne fac să ne obișnuim, pentru că așa este normal, așa face toată lumea. Înțelegeți? Adică începem să acordăm lucrurilor care sunt anormale pentru noi ca fiind normale. Și este vorba tot despre empatie, încetul cu încetul ne obișnuim la acele energii și ni se par normale, după care spunem, ok, eu una doresc să fac altceva cu viața mea, adică totuși viața este sacră, este sfântă și ar trebui ca să facem ceea ce nouă ne place cel mai mult. Deci este vorba practic despre acest gen de situație. În acest video cu energiile pe care voi le-ați văzut, îndepărtăm ceea ce noi știm sau nu știm din punct de vedere al empatiei noastre și al receptivității, în ce privește corpul emoțional pe care fiecare dintre noi îl avem, îndepărtăm toate aceste situații și ne îndreptăm către adevăratele alegeri care pleacă din inimă. Și bineînțeles că aici apare o uniune sfântă, puterea noastră de manifestare, odată ce se eliberează, se creează aici o uniune sfântă cu ce? Cu noi, cu puterea noastră, dar și cu puterea celelalte persoane. Pentru că odată ce noi ne recăpătăm puterea, odată ce noi avem acces la interiorul nostru și ne recăpătăm puterea, ne dăm seama că acest lucru nu funcționează și nu este bine pentru nimeni și cealaltă persoană își recapătă puterea. Deci, când se spune că schimbarea pleacă din interior, întâi ne schimbăm noi în interiorul nostru, cealaltă persoană se schimbă în mod automat. Și aici, într-adevăr, vorbim despre o uniune sfântă. O să vorbim despre relații pe acest canal și o să intrăm mai mult în detalii, pentru că eu consider că relațiile sunt importante și, într-adevăr, trebuie tratate în mod mult mai serios decât au fost tratate până acum, găsind răspunsuri, încercând să înțelegem mai bine cum funcționează și cum putem aplica cu ajutorul cărților, energiilor, în viața noastră cotidiană, cum putem să îmbunătățim viața noastră în relațiile noastre. Pentru că sunt lucruri pe care noi în general nu le cunoaștem, dar pe care ar trebui să le cunoaștem mai bine. Deci o uniune sfântă între noi și acele persoane, unde noi avem puterea înapoi și acea persoană îi redăm puterea înapoi. Se activează lumina noastră și noi intrăm în această energie unde suntem observați și lăsăm lumea ca să ne cunoască darurile, lăsăm ca partea noastră cea mai bună. Deci odată ce noi suntem cei care ne preluăm puterea, automat că și celelalte persoane ne cunosc mult mai bine și împărtășim și cu ceilalți succesul nostru și reușita noastră. Deci este un video care completează obiectivele noastre prin energia iubirii pure. Eu vă mulțumesc, toate cele bune, la revedere!